Ziua Universală a IEI este marcată începând din anul 2013 pe 24 iunie, odată cu sărbătoarea de Sânziene. Timp de 6 ani la Gorj, acest eveniment a fost marcat prin spectacole și hore în aer liber. Anul acesta a fost diferit. Pandemia de coronavirus a dus la amânarea evenimentelor, iar la Hobița, locul în care IA se regăsește la loc de cinste, acțiunile au căpătat o altă dimensiune. Și trebuia să fie un eveniment foarte important pentru comunitatea noastră și pentru județ. Festivalul România Autentică cu ocazia Zilei Universale a IEI. Întrucât ne aflăm în această pandemie, acest festival nu se va putea ține anul acesta, se va ține începând de anul viitor din nou, dar noi vom punta, bineînțeles, ziua IEI prin faptul că vom veni îmbrăcați cu angajații primăriei Ienie, prin expoziții cu iși, cu meșteșuguri ale bătrânilor comunei Peștișani. La Peștișani au avut loc astăzi expoziții de ii, de pictură și fotografie, de ceaiuri și produse din plante medicinale și o expoziție interactivă cu lucrări ale meșterilor beneficiari în proiectul Bunicii Comunității. Și biserica a marcat această zi importantă. Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul mai este cunoscută în popor ca Drăgaica sau Sânzienele. Este cel care încheie perioada Vechiului Testament, fiind ultimul proroc din Vechiul Testament și cel care deschide Noul Testament, primul proroc. Deci este persoana cea mai de seamă pe care o avem la îndemână, un bărbat în sensul acesta, căci Preasfânta Născătoare de Dumnezeu, sigur că da, este într-o altă lucrare dumnezeiască, pentru că ea naște pe Fiul Dumnezeu. Dar, în afara Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, îl avem așadar pe Sfântul Ioan Botezătorul, ca cel mai mare bărbat dintre sfinți. Credincioșii au participat la slujbă în afara lăcașurilor de cult.